De ce ați tras în vecin? S-au auzit împușcătură, da, s-au auzit. Ne-a speriat și a ieșit să vedem. Trăgea cu pistolul, pentru că el a fugit. Noi, când am venit la vecină, dar vecina era însângerată. Cam cu frică am dormit. M-am sculat azi chiar târziu, că nu putem să-mi vină în șerie, că tragedia mare a fost. Trei oameni au fost transportați aseară la spital în stare gravă după ce au fost împușcați de amicul de pahar. Unul dintre ei a fost luat ostatic, iar pentru eliberarea acestuia și reținerea pistolarului a fost nevoie de intervenția a 20 de polițiști. Incidentul s-a petrecut în satul Mălăiești din raionul Criuleni. De ce ați tras în vecin? Totul s-a întâmplat sâmbătă seara, în jurul orei 20. Doi bărbați de 56 de ani, locuitori ai satului Mălăiești, au mers în vizită la un consătean de-a lor care are 62 de ani. Cei trei au consumat băuturi alcoolice, iar la un moment dat a pornit o ceartă. Scandalul a degenerat în violență după ce stăpânul casei a decis să se războiască. Acesta a scos din seif o armă cu țeavă ghintuită, deținută legal și a tras de 5 ori în direcția amicilor de pahar. Pe unul dintre bărbați l-a rănit la picior, iar pe celălalt în abdomen. Nu a scăpat de furia pistolarului nici soția uneia dintre victime, care a venit la fața locului să vadă ce se întâmplă. Aceasta a fost împușcată în picior imediat ce a intrat pe poartă. Femeia, împreună cu celălalt consătean, au reușit să fugă, iar soțul acesteia a rămas ostatic într-o vagonetă aflată în gospodăria suspectului. Vecinii, dar și victimele, au sunat imediat la 112. Pentru a-l calma pe pistolar, la fața locului s-au deplasat în jur de 20 de polițiști, inclusiv angajații de la Fulger. Individul a devenit și mai agresiv și a împușcat chiar în direcția oamenilor legii. Polițiștii au fost nevoiți să treagă și ei trei focuri în aer, după care l-au reținut pe bărbat. Oamenii din sat spun că au trăit o noapte de coșmar. S-au auzit împușcătură, da, s-au auzit că era un sunet care vecina e că tare o auzit și au venit și-o strigat. Că ne-a speriat și a ieșit să vedem. Dacă când a ieșit nu era nică lumina arde, pe urmă s-o stâns, o vecină s-a auzit numai strigând. Nu putea unde să întâlnă, că el dacă trăgea cu pistolul și pe urmă el a fugit. S-a ascuns pe tufare ăștia, nu știu pe unde, și a intrat și l-a scos. Noi când am venit la vecină, dar vecina era însângerată, pentru că soțul l-a scoat pe soțul, dar soțul nu putea să iasă de acolo, că alții ne... Vitalie, ca aici care a făcut tragedie. Cam cu frică am dormit. M-am sculat azi chiar târziu că nu putem să-mi vină în șerie, că tragedia mare a fost. Vecinii susțin că individul era agresiv atunci când consuma băuturi alcoolice și deseori îi amenința cu arma pe oamenii din sat. Spurta urât. Trăgea cu pistolul. Eu le sunam și le spuneam, zic, măi, oameni, bun, veniți și vedeți că el fugărie și femeie care vine să iei pe cazane la lumină. Pistolul și-l dă de la tăzi din sat. Deci să-i pistol, serios, doamne ferește, și așa cu puștile și alea vie, tot așa spărie lumea. În urma cercetărilor efectuate, polițiștii au depistat în gospodăria suspectului un adevărat arsenal de arme și muniții. Oamenii legii au ridicat o armă cu țeavă listă deținută ilegal, o grenadă, două încărcătoare pentru pistol, aproximativ 150 de cartușe și două arme pneumatice. Pistolarul a fost plasat temporar în izolatorul Poliției Capitalei. El este cercetat penal pentru tentativă de omor, amenințare și violență săvârșită asupra oamenilor legii, păstrarea ilegală a armelor și luare de ostatici. Dacă va fi găsit vinovat, bărbatul riscă ani grei de pușcărie.